Există nedreptăți care sfâșie sufletul, există sentințe care distrug vieți nevinovate și există momente când puterea își bate joc de cei neajutorați, când balanța justiției se înclină spre cei cu bani, statut și conexiuni. Într-o dimineață sufocantă de vară în București, acest adevăr a devenit brutal de vizibil. În fața tribunalului sectorului 4, asfaltul deja strălucea sub căldură. Mașinile se aliniau cu claxoane nerăbdătoare. Avocații traversau treptele cu serviete de piele și ochi obosiți, în timp ce ofițerii împingeau inculpații încătușați prin porțile de fier ca și cum ar fi fost numere, nu oameni. Aproape nimeni nu a observat bărbatul slab cu părul alb, mergând încet și cu încheieturile prinse de cătușe care păreau prea mari pentru oasele lui subțiri. Ionel Stancu, 72 de ani. Haine sociale uzate, pantofi de piele crăpată, cămașă cu mânecile îndoite cu grijă, ca și cum ar încerca încă să păstreze un strop de demnitate. Cine e bătrânul? A șoptit o stagiară, răsfoind un bloc de notițe. Se zice că a furat o brutărie, 20.000 de lei. El? Tânăra a încruntat sprâncenele, dar pare, bunicul meu, apărătorul public, un tânăr cu cearcăne adânci și cravata strâmbă, a ridicat din umeri fără să-și ridice ochii de pe telefon. Nu contează. Judecătorul e Victor Călinescu. Știm deja cum se va termina. Călinescu. Un nume temut pe holurile justiției, murmurat în cafenele și birouri notariale, ca și cum ar fi vorba de cineva care ar putea distruge vieți cu o ștampilă. Rafinat, impenetrabil, stăpân pe un vocabular tăios și cu conexiuni adânc înrădăcinate ca niște copaci seculari. Un judecător care nu ezita să sacrifice pe cei mici pentru a-i proteja pe cei mari. În fundul sălii de tribunal, un tânăr elegant se lăsa plictisit pe lemnul sculptat al băncii galeriei. Ceas importat la încheietură, ochelari de soare odihnindu-se pe vârful capului, o expresie insolentă pe față. Era Andrei Călinescu, nepotul judecătorului. Și de asemenea, se spunea în șoaptă, umbra din spatele acuzației. Andrei nu se uita la Ionel, nu era nevoie. Părea doar să aștepte ca spectacolul să se termine pentru a putea pleca de acolo și a se întoarce la lumea lui de baruri sofisticate și mașini scumpe. Plictiseala de pe fața lui era aproape ofensatoare. Sala s-a liniștit când judecătorul a intrat. O liniște grea, aproape religioasă. Călinescu purta mantia neagră ca și cum ar purta puterea. S-a așezat cu o lentoare calculată și a aranjat hârtiile din fața lui cu un oftat nerăbdător și în cele din urmă și-a ridicat privirea. Domnule Ionel Stancu, sunteți acuzat că ați pătruns în brutăria Costache și ați sustras 20.000 de lei în numerar. Cum vă declarați? Ionel, tremurând, a făcut un pas înainte. S-a sprijinit de marginea pupitrului, ca și cum s-ar sprijini de marginea unei prăpăstii. Domnule judecător, nu am furat niciodată nimic. Lucrez vânzând fructe de peste 20 de ani. Asta nu era al meu. Jur. Dumnezeu știe. Vocea lui era slabă, dar sinceră. Genul de voce pe care o auzi în rugăciuni matinale, nu în crime. Judecătorul nici măcar nu l-a privit în ochi. Dumnezeu, domnule Stancu, nu este parte din acest proces. Scutiți-ne de dramatizare. Sunetul ciocanului a răsunat sec. O mică moarte, un gest rece care a redus la tăcere orice posibilă compasiune. Unii dintre cei prezenți au încruntat fețele. Un murmur inconfortabil a străbătut publicul, ca și cum ceva invizibil, dar profund greșit, s-ar fi întâmplat acolo. Avem un martor de încredere, a spus procurorul, o femeie cu voce fermă. Domnul Andrei Călinescu l-a văzut pe acuzat ieșind pe ușa din spate a localului și a anunțat imediat poliția. Ionel a încercat să vorbească, cu ochii mari. Nici măcar n-am intrat în acea brutărie. Doamnă, eram la taraba mea ca în fiecare zi. De dinainte să răsară soarele. Nimeni nu l-asculta. Avocatul din oficiu nu s-a ridicat. Nu a prezentat nicio contraprobare. Nu a cerut reevaluare. Procesul era pecetluit. Era ca și cum ar fi fost deja decis înainte ca Ionel să intre. Este clar pentru această instanță, a continuat judecătorul fără grabă, că a avut loc un furt, că există dovezi materiale. Un rucsac cu bani a fost găsit la inculpat și că un martor credibil l-a plasat la locul faptei. Bătrânul încerca să spună ceva, dar cuvintele îi mureau în gât.
Justiția nu se face cu intenții, domnule Stancu, a concluzionat judecătorul. Se face cu dovezi. Și toate arată împotriva dumneavoastră. Încă o lovitură de ciocan. 30 de ani de închisoare în regim închis, fără drept la eliberare condiționată în primii 10. Pentru o secundă, timpul s-a oprit. Nu a fost nicio reacție. Nimic. Ca și cum toți, chiar și Ionel, se așteptau la asta. Apoi, încet, s-a prăbușit. Gardianul a trebuit să-l țină de braț ca să nu cadă. Ochii bătrânului erau goi. Fața, o mască de neîncredere. Lacrimi au început să cadă în tăcere. Și apoi, cu o voce aproape imperceptibilă, ca un ultim șoaptă trimisă spre cer, Iisuse, ajută-mă! Nimeni nu a răspuns. Judecătorul deja se ridicase. Hârtiile erau strânse. Procurorul vorbea la telefon. Viața, aparent, continua. Dar dincolo de vizibil cineva a auzit. Nu a fost judecătorul, nici polițiștii, nici avocatul neatent, dar acel nume, acel apel, aruncat în abisul durerii și al nedreptății, a ajuns unde trebuia să ajungă. Iisus a auzit. Și când lumea închide toate ușile, el deschide una și intră. Mult înainte ca zgomotul tramvaielor, strigătele vânzătorilor și mărâitul mașinilor vechi să ia cu asalt străzile Bucureștiului, Ionel Stancu era deja în picioare. Așa era mereu, 4:30 dimineața. Liniștea încă îmbrăca orașul cu un fel de văl sacru, ca și cum lumea respira mai încet înainte să se trezească. Apartamentul în care locuia, la parterul unei clădiri vechi din cartierul Ferentarii, emana un miros de lemn umed, cafea reîncălzită și ceva mai mult. O dorință cronică, impregnată în pereți. Nu era lux, nici confort, doar strictul necesar, o masă decojită, un reșou electric, un scaun cu un picior strâmb, un raft cu conserve stivuite cu grijă și, pe noptieră, o ramă veche. În fotografie, o femeie zâmbea cu blândețe. Ochii căprui, fermi, păreau încă vii. Maria, soția lui, moartă de 7 ani. În fiecare dimineață, înainte de orice gest, Ionel lua rama cu ambele mâini, ca și cum ar ține ceva sacru, și își atingea buzele de sticlă în tăcere. Bună dimineața, Maria! Dumnezeu va avea grijă de azi, murmura mereu ca o rugăciune pe care nimeni altcineva nu trebuia să o audă. Ritualul continua. Cafea turcească în puțină apă, o pâine feliată, pregătirea lentă și atentă a căruciorului cu fructe. Fiecare gest al lui Ionel era metodic, ca și cum ar respecta o ordine invizibilă care dădea sens zilelor sale. Ștergea portocalele cu o cârpă umedă, aranja merele în triunghi, testa axul roților ruginite. De cealaltă parte a peretelui, din apartamentul vecin, o mamă tânără obișnuia să se trezească cu sunetele blânde ale acelei pregătiri. Ea spusese odată unei prietene, credința acelui bătrân e mai puternică decât a oricărei biserici în care am intrat vreodată. Când începe să se roage, tac și eu, nu din devoțiune, ci din respect. Viața lui Ionel era simplă, aproape invizibilă și totuși sacră. Lumea trecea pe lângă el ca vântul printre copaci, rapid, indiferent. Dar el rămânea ferm, chiar și cu genunchii cedând, chiar și cu corpul dureros, chiar și cu facturile neplătite. Banii abia ajungeau. Chiria era întârziată de 2 luni, pastilele pentru artrită erau peterminate. După ultimele cumpărături, rămăseseră doar 34 de lei în portofelul său. Și totuși, așezat la masă cu ochelarii reparați cu bandă, își făcea socotelile și murmura aceeași frază la final, ca și cum ar încheia un psalm. Iisus întotdeauna oferă. Înainte de ora 6, Ionel deja împingea căruciorul său de lemn pe trotuarul denivelat. Cartierul încă dormea. Aici și acolo, un câine flămând, scârțâitul balamalelor de fier la porți, o doamnă măturând treapta de la intrare. În depărtare, un tramvai vechi zgârind șinele cu un scârțâit melancolic. La colțul străzii Amurgului, lângă brutăria Costache, Ionel se poziționa în fiecare zi, de când Maria încă trăia. Acea brutărie era una dintre puținele care rezistau modernizării impersonale a orașului. Pâinile lor aveau miros de copilărie, iar clienții fețe de cartier. Mulți deja îl cunoșteau pe Ionel, unii îl strigau pe nume.
alții doar cu un salut. Bună dimineața, domnule Ionel! Dumnezeu să vă dea putere azi. Binecuvântarea lui Hristos să fie cu dumneavoastră. El răspundea cu un mic salut și un zâmbet discret, ca și cum ar purta un secret în piept, un secret al cuiva care a suferit, dar refuză să lase suferința să-i definească sufletul. Armando, proprietarul brutăriei, un om cu voce groasă și râs ușor, obișnuia să iasă înainte de vârful de activitate pentru a schimba câteva cuvinte cu bătrânul. Deja aici, înainte de răsărit, Ionel, soarele nu plătește chiria, Armando, eu o plătesc. Era mereu același răspuns, urmat de un zâmbet care spunea mai mult decât orice teologie. Ionel își organiza mica tarabă cu o pânză albastră decolorată. Prețurile erau scrise de mână, pe carton decupat. Erau mereu mai mici decât în piețele din zonă. Nu vindea pentru a se îmbogăți, vindea pentru a rezista. Și chiar și cu corpul obosit, era demnitate în tot ce făcea. Fiecare măr era lustruit cu grijă, fiecare client era servit cu răbdare. Fiecare copil care trecea primea o bucată în plus de pepene verde. Ca să crești puternic, spunea el, ca un bunic care are grijă de întreaga lume. Unele zile erau bune, altele nu prea, dar Ionel nu se plângea niciodată. Se întorcea acasă la apus cu mâinile dureroase, picioarele umflate și aceeași liniște contemplativă în ochi, întotdeauna trecând pe lângă mica biserică ortodoxă de la colț, unde își făcea semnul crucii înainte de a continua. Dar în acea zi ceva plutea în aer, o neliniște ca vântul înainte de furtună. Pe la 9:30, o mașină neagră, cu geamuri întunecate și motor arogant, a parcat lângă trotuar. Oamenii s-au îndepărtat instinctiv. Andrei Călinescu a coborât fără să se uite în jur. Mersul lui era al cuiva care nu auzise niciodată cuvântul nu în viață. A intrat în brutărie ca și cum ar fi pășit pe propriul teritoriu. Nimeni nu s-a încumetat să-l abordeze. Ionel a continuat să vândă. A oferit o bucată de ananas unei fete, i-a mângâiat părul și i-a zâmbit mamei. Dimineața continua. Căldura începea să devină insuportabilă și apoi lumea pe care o cunoștea s-a destrămat. Un strigăt a venit din interiorul brutăriei. Au furat casa de marcat. Seiful! Banii! Armando a ieșit în fugă, disperat, cu mâinile în cap. Oamenii s-au adunat. Clienții au rămas încremeniți pe trotuar. Și atunci Andrei a apărut cu telefonul în mână, de parcă era deja pregătit. Am văzut totul, a spus el tare, ca să audă toată lumea. A fost el, bătrânul. A ieșit pe ușa din spate și a băgat ceva greu în cărucior. Ionel a rămas paralizat. Dar eu nu am plecat de aici, de la 5. Dar nimeni nu ascultă, nimeni nu voia să asculte. Un bărbat a murmurat, dacă nepotul judecătorului a văzut, e adevărat. Altul a dat din cap, uitându-se la căruciorul cu fructe, ca și cum ar fi fost o scenă de crimă. Câteva minute mai târziu au sosit mașinile de poliție. Sirene, cătușe, percheziție. În rucsacul lui Ionel, un plic cu 20.000 de lei, intact, curat, de parcă ar fi fost plantat acolo cu mâinile proprii ale minciunii. A încercat să vorbească. Vocea i-a cedat. Nu-i al meu. Nu. Iisus știe. Jur, jur. Dar nimeni nu voia să știe. La 10:17 dimineața, viața unui om care nu a făcut niciodată rău nimănui a fost smulsă de la el ca și cum ar fi fost hârtie veche. Și în cerul invizibil al rugăciunilor uitate, cineva încă asculta. Iisus Hristos. Și povestea abia începea. În jurul brutăriei viața revenise la un ritm aproape normal. Ușile erau deschise, clienții cumpărau pâine ca și cum strigătul lui Armando, confuzia, sirenele și arestarea lui Ionel ar fi fost doar un coșmar trecător. Dar ochii vecinătății nu au uitat. Privirile acum evitau trotuarul de la colț. Locul unde Ionel își punea taraba cu fructe era gol ca un altar profanat. Pânza albastră împăturită a fost luată ca dovadă, fructele zdrobite când căruciorul s-a răsturnat în timpul percheziției. Un pepene încă spart în două, semințele sale împrăștiate pe cimentul fierbinte. Mașinile treceau peste fără să privească. În câteva zile, povestea s-a răspândit prin cartier, distorsionată ca întotdeauna. Se spune că păstra bani furați de ani de zile. Niciodată nu am avut încredere în vânzătorii ăștia de stradă.
Judecătorul a fost ferm, i-a dat ce merita. Dar unii încă șopteau cu ochii triști. Nu ar face asta. Îl cunoșteam pe omul acela. Se ruga mereu încet, în fiecare zi. Îndoiala, totuși, era un ecou slab în fața vuietului acuzației. În timp ce Ionel era procesat, înregistrat și aruncat într-o celulă, Andrei Călinescu își menținea rutina intactă. Își petrecea după amiezile în cafenele de lux din jurul Pieței Victoriei, înconjurat de prieteni care purtau aceleași haine de firmă și foloseau aceleași cuvinte goale. Conducea conversațiile ca pe un spectacol. Zâmbea cu dispreț. Vorbea tare. Știa că era de neatins. Fiul unui diplomat, absolvent de drept cu ajutorul numelor de familie, stagiar pentru o lună la Ministerul Justiției. Un post pe care îl folosea mai mult ca decor în CV decât ca practică. Andrei crescuse auzind că nimic, absolut nimic, nu era capabil să-l atingă. Unchiul său, judecătorul Victor Călinescu, nu era doar protecția sa, era scutul său, harta sa și moneda sa. Și a fost folosind această monedă că a pus la cale lovitura. În dimineața zilei de 18 iulie, puțin înainte de ora 7, Andrei și-a parcat mașina importată la un bloc de brutărie. Purta o cămașă albă impecabilă, pantaloni bej călcați la dungă și un ceas elvețian la încheietură. A intrat pe ușa din spate a localului, unde o mică intrare ducea la depozit. Avea cheia. Chiar Armando i-o încredințase cu ceva timp în urmă, când Andrei îi promisese că îl va ajuta cu chestiuni legale legate de chiria întârziată a magazinului. Camera internă l-a înregistrat, dar imaginile din acea dimineață ar fi fost editate misterios mai târziu. Cadre duplicate, ore schimbate. Un tip de manipulare care necesită nu doar abilitate, ci și acces și autorizare. De cealaltă parte a străzii, Ionel nici nu începuse să-și monteze taraba. Își aprindea mica lumânare în fața icoanei Mariei, așa cum făcea în fiecare dimineață. Între timp, în brutărie, seiful era golit. Plicul, deja pregătit, era strecurat în rucsacul bătrânului care, inocent, lăsase sacul deschis lângă cărucior. Andrei a ieșit pe față cu telefonul în mână. A început să filmeze înainte ca vreun zgomot să vină din magazin. Scenariul începuse. Un țipăt. Panică. O acuzație direcționată cu precizie mortală. A fost el. Și nimeni nu a întrebat. Pentru că era nepot de judecător. Pentru că purta haine scumpe. Pentru că vorbea cu încredere. Mai târziu, în timp ce Ionel era dus de poliție, Andrei s-a așezat cu un pahar de vin alb pe un rooftop în centrul orașului. Râdea în timp ce povestea întâmplarea la doi colegi de curs. Bătrânul nici nu a înțeles ce s-a întâmplat. Cred că a crezut că e o farsă. Unul dintre ei a ezitat. Dar, dacă cineva investighează, Andrei a ridicat din umeri. Nimeni nu investighează pe cineva care trăiește în Ferentari. Unchiul se ocupă de asta. El a scris deja sentința, practic, și, într-adevăr, judecătorul Victor Călinescu nu doar că s-ar ocupa de proces, l-ar și închide. În ziua audierii a acționat cu plictiseala rece a cuiva care deja decisese totul. Nici măcar nu i-a permis lui Ionel să vorbească mai mult de 2 fraze. Nici nu a permis expertiza video. Nici analiza originii bancnotelor. Cuvântul lui Andrei era ca întotdeauna suficient. Crima, de fapt, nu a fost doar împotriva lui Ionel, a fost împotriva speranței, împotriva credinței unui întreg cartier care, pentru un scurt moment, a crezut că binele ar putea încă să prevaleze. Dar ceea ce nimeni, nici Andrei, nici unchiul judecător, nici procurorii, nici mulțimea călduță și indiferentă nu știa, era că acel șoaptă înăbușită în tribunal, acel ultim apel făcut printre lacrimi: Iisuse, ajută-mă! Ajunsese la ceruri ca o săgeată trasă în noapte. Și când un nevinovat cade fără ca nimeni să-i întindă o mână, când adevărul este îngropat viu sub hârtii ștampilate și zâmbete arogante, este însuși Hristos cel care se ridică. El nu ar veni cu fulgere, nici cu foc, nici cu discursuri, dar ar veni și ar aduce dreptate, doar că nimeni nu l-ar recunoaște când ar ajunge. Penitenciarul Ținutului 3, de la marginea Jilavei, nu primea oamenii ca suflete de restaurat, ci ca numere de numărat. Porți de fier ruginit, garduri de sârmă ghimpată care tăiau cerul și un miros de dezinfectant, mucegai și disperare. Lumea de acolo nu funcționa cu ore,
ci cu sirene, țipete și tăceri care zdrobeau timpul. Ionel a fost aruncat în acel loc ca un obiect nedorit. Numele său a fost înlocuit cu un număr, intern 2472F. Hainele pe care le purta în ziua arestării au fost luate. I-au sfâșiat demnitatea cu aceeași brutalitate cu care sfâșie o cârpă veche. I-au dat o uniformă portocalie cu 2 numere mai mare decât corpul lui și o pereche de pantofi tari care îi răneau călcâiele la fiecare pas. În timpul procesului de admitere, a fost pus gol în fața gardienilor care râdeau de ridurile lui, de mâinile lui tremurânde, de fragilitatea lui. O asistentă i-a făcut un vaccin în grabă și cu răceală. Apoi a fost aruncat într-un duș colectiv, unde apa venea în jeturi reci și timpul era cronometrat ca într-un abator. Când a primit prima masă, o lingură de supă apoasă și o bucată de pâine tare, nu s-a plâns. Doar a ținut tava cu mâini care păreau să aparțină altui bărbat. Celula în care a fost pus avea 4 paturi de beton cu saltele rupte. Lumina de neon pâlpâia intermitent, ca și cum ar fi râs de cei care încercau să doarmă. Pereții erau mâzgăliți cu fraze fără speranță, date, nume, blesteme. Acolo, înăuntru, alți 3 bărbați își ocupaseră deja locurile. Niciunul dintre ei nu părea surprins să-l vadă pe Ionel. Erau ca niște soldați veterani, care văd încă un recrut rănit intrând pe câmpul de luptă. Primul, Bogdan, era mare, tatuat până la gât și ținea ochii pe jumătate închiși, ca și cum ar evalua dacă merită să-i pese. Al doilea, Sorin, tânăr, cu privire suspicioasă, vorbea puțin și fuma pe ascuns noaptea, lângă fereastra cu grații. Al treilea, Alexandru, era cel mai în vârstă dintre ei, poate cu 50 și ceva de ani, și citea aceeași Biblie uzată în fiecare zi, ca și cum ar ține o barcă de salvare în mijlocul unui ocean întunecat. La început nu i-au spus aproape nimic lui Ionel. Doar l-au observat. Bătrânul s-a întins pe salteaua de jos cu poza Mariei ascunsă în cusătura tivului pantalonilor. Acolo, întins în tăcere, între zgomotele vocilor agresive și gemetele înăbușite de durere din alte celule, ceva din el a început să moară. În primele zile a încercat să-și mențină rutina, să se trezească de vreme, să-și curețe colțul, să murmure o rugăciune. Dar rugăciunile au început să șovăie. Cuvintele ieșeau cu mai puțină convingere, apoi au încetat să mai iasă. Cantina era un câmp de luptă tăcută, fiecare pas era calculat. Fiecare privire putea fi interpretată ca o provocare. Cei mai slabi mâncau repede, cu capul plecat, cei mai puternici luau ce voiau. Ionel nu a încercat să se confrunte cu nimeni. Era bătrân, firav, cocoșat. O țintă ușoară, dar liniștea lui îi desconcerta. Într-o noapte, în timp ce toți dormeau, s-a așezat în colțul patului și a încercat să se roage. Doar a încercat, dar nu a reușit. S-a uitat la pereții celulei, la tavanul pătat, la grațiile ferestrei și apoi la propriile mâini, ridate, ferme în trecut, acum tremurând fără scop. A ținut poza Mariei cu delicatețe, ca și cum ar atinge o relicvă. Am încercat, a șoptit. Am fost drept, am muncit, m-am rugat, am așteptat. Lacrimile au căzut încet, fără zgomot, ca și cum nu ar fi vrut să deranjeze pe nimeni. De ce m-ai lăsat aici? Dar nu a fost niciun răspuns. În săptămânile care au urmat, Ionel a început să vorbească mai puțin, să mănânce mai puțin, să se miște mai puțin. Bătrânul care zâmbea copiilor pe trotuarele din Ferentari părea din ce în ce mai îndepărtat, aproape stins ca o lumânare pe cale să se stingă. Unul dintre gardieni, obișnuit să-și întărească inima în fața suferinței deținuților, a comentat cu altul în timpul rundei: "Ăsta nu mai rezistă mult, o să moară în tăcere." Și aproape a murit. Nu de boală, nici de agresiune, ci de un tip de moarte mai lentă, cea care vine când sufletul se închide. Era într-o zor de zi rece, când țipetele încetaseră și respirațiile grele umpleau încăperea, că Ionel s-a ridicat. S-a aplecat pe podeaua rece a celulei, cu genunchii trosnind, și a rămas acolo, nemișcat, ca o stâncă obosită. "Dacă mai ești acolo," a șoptit, "vorbește cu mine." Vocea i-a ieșit slabă, tremurândă, ca suflul cuiva care își i-a rămas bun. "Nu mai suport, nu sunt puternic, nu mai am nimic, nici nume, nici apărare, nici credință."
A închis ochii. A așteptat. Tăcerea era atât de densă încât părea că l-apasă pe podea. Nu aștepta un răspuns. Dar acesta avea să vină. Nu atunci, nu în acel moment exact, dar era pe drum. Pentru că rugăciunea unui om zdrobit, făcută fără cuvinte pregătite, cu sufletul expus și mândria în ruine, trece prin ziduri mai înalte decât cele ale oricărei închisori. Și afară, cineva deja mergea spre el. Un om cu pași invizibili, chip obișnuit, ochii eternității. Iisus Hristos. Încă nu bătuse la celulă, dar se apropia. Și când va ajunge, nu va veni cu lumini, nici tunete, nici mulțimi. Venea cum venea mereu, cu tăcere, compasiune și adevăr. Era o noapte ca oricare alta la penitenciarul Ținutului 3. Afară, un vânt uscat împingea praf spre zidurile înalte, unde luminile galbene vibrau ca niște ochi obosiți. Înăuntru, același ritual cotidian se repeta, uși de fier trântite, voci nerăbdătoare ale gardienilor, țipete îndepărtate pe coridoare înăbușite, rugăciuni răgușite ale deținuților insomniaci și zgomotul surd al timpului, împingând zilele în uitare. În celula 204, Ionel stătea pe marginea patului de ciment, cu picioarele goale atingând podeaua rece. Ceilalți 3 deținuți dormeau, sau se prefăceau că dorm. Atmosfera era grea, ca întotdeauna, dar în acea noapte era ceva mai mult, o prezență absentă, un fel de neputință, care nu durea în corp, ci în adâncul sufletului. În palma mâinii drepte ținea fotografia îngălbenită a Mariei, femeia cu care împărțise 45 de ani de tăcere, pâine, rugăciune și tandrețe. Ea încă zâmbea în acea imagine, ca și cum nu ar fi știut că lumea e capabilă să facă asta unui om drept, ca și cum ar fi fost în afara timpului, unde minciuna nu ajunge. Ionel a închis ochii. Nu mai erau rugăciuni pregătite, nu mai erau cuvinte frumoase. A coborât din pat cu efort, sprijinindu-se cu dificultate de perete. Fiecare articulație scârțâia ca o poartă veche. În genunchi pe podea și-a îndoit corpul până când fruntea i-a atins cimentul. Frigul i-a pătruns oasele, dar nu s-a mișcat. Dacă ești acolo, a șoptit. Dacă încă mă vezi, atunci vezi acum, pentru că nu mai am nimic. A rămas acolo minute pe care nu le putea număra. Nici lacrimi nu ieșeau, doar oboseala, golul, corpul aplecat al unui om care deja își lua rămas bun de la propria speranță. Și apoi s-a întâmplat. Lumina de pe coridor, care mereu pâlpâia neregulat, s-a aprins diferit. Mai întâi un pocnet ușor, apoi un al doilea, apoi un al treilea. Și apoi s-a luminat cu o intensitate ciudată, prea albă pentru acele becuri vechi. Pe sub ușa celulei, un fascicul de lumină s-a strecurat ca un fir de zori într-un loc care nu vedea niciodată zori. Ionel a ridicat capul încă în genunchi, a respirat cu dificultate. Pieptul părea prea mic pentru ceea ce începea să se extindă acolo. Colegii de celulă au început să se miște. Bogdan a murmurat o înjurătură și s-a întors pe partea cealaltă. Sorin stătea jos, confuz, frecându-și ochii. Alexandru a închis Biblia încet, ca și cum ceva ce citise în sfârșit coborâse de pe hârtie în realitate. Lumina creștea, dar nu rănea ochii. Era caldă, serenă, învăluitoare. Și atunci umbra cuiva a apărut în fața ușii. Strigătele, zgomotele de afară, gemetele care de obicei nu se opreau niciodată, totul s-a oprit, ca și cum un suflu ar fi redus la tăcere întreaga închisoare. Chiar și aerul părea să-și țină respirația. Tăcerea nu era doar absența sunetului, era un spațiu deschis, viu, profund. Ușa nu s-a deschis, dar cineva a traversat celula ca și cum ar traversa adevărul. Era un bărbat. Nu era nimic spectaculos la el la prima vedere. Purta haine simple legate la brâu, picioarele desculțe sau în sandale de piele. Părul, ușor ondulat, atingea umerii. Barba era scurtă, dar bine conturată. Fața purta semnele cuiva care a mers distanțe lungi, fără să fie nevoie să explice de ce. Și în ochi era ceva ce nimeni de acolo nu mai văzuse. Pace absolută. Nu o pace care să tacă durerea, ci o pace care o traversează. Bărbatul a mers până la Ionel și s-a oprit în fața lui. Lumina venea de la el, dar nu era lumina așa cum o știm noi. Era prezență, era sens, era început,
Ionel a simțit cum îi tremură corpul, nu de frică, ci de recunoaștere. Bărbatul l-a privit în ochi, fără grabă. Apoi a întins mâna și a atins grațiile celulei cu tandrețe. Și apoi, cu o voce fermă, dar dulce, a spus: Ionel, nu s-a terminat, atât a fost. Dar pentru un om care deja renunțase să mai existe, acele 3 cuvinte au sunat ca o renaștere. Cine ești? A șoptit Ionel, cu vocea înnecată. Bărbatul nu a răspuns cu un nume, doar a zâmbit. Și zâmbetul nu era pământesc, era vechi ca durerea însăși și mai puternic decât ea. Apoi bărbatul s-a aplecat ușor. Vei ieși din acest loc înainte să înceapă următoarea iarnă. Și eu voi fi avocatul tău. Ionel s-a prăbușit pe podea ca și cum ar fi primit o lovitură, nu de violență, ci de adevăr. Un suflu cald i-a invadat pieptul, iar lacrimile care erau blocate de săptămâni au început să curgă necontrolat. Plângea ca un copil, ca un orfan regăsit, ca un văduv consolat, ca un drept care, în sfârșit, este ascultat. Ești Iisus? Bărbatul nu a răspuns, dar ochii lui, ochii, aceiași care s-au uitat la tâlharul de pe cruce, aceiași care l-au văzut pe Petru negând și totuși iubind, aceiași care văd până unde nimeni altcineva nu vede. Și apoi, cum a venit, bărbatul a plecat. Lumina s-a retras ca o mare. Tăcerea a făcut loc din nou sunetelor închisorii. Un strigăt în depărtare, un scârțâi de ușă. Totul a revenit la normal. Dar Ionel nu a revenit. A rămas îngenunchiat, cu fața udă și corpul vibrând cu ceva ce nu știa să explice. Betonul era încă beton, celula era încă celulă, dar ceva din el fusese reconstruit. O prezență care acum locuia înăuntru, un nume care nu va mai fi uitat niciodată. În dimineața următoare, gardienii l-au găsit pe Ionel în picioare, deja pregătit înainte de sirenă, aranjându-și patul, cântând încet un imn vechi pe care nimeni nu-l înțelegea, dar toți îl respectau. Se întorsese la viață și Iisus acum nu mai era un nume îndepărtat, ci un tovarăș apropiat. În lumea vizibilă, timpul curgea ca întotdeauna, lent, dens, indiferent. Zilele se adunau în penitenciarul ținutului 3 ca praful pe rafturi pe care nimeni nu le mai curăță. Dar în interiorul lui Ionel ceva se schimbase. După acea noapte, după acea întâlnire, nu mai era același om. Nu că totul devenise ușor, mâncarea era încă puțină, celula, sufocantă, țipetele, constante. Dar Ionel mergea cu ceva în ochi care înainte nu era acolo. Lumină. O scânteie de serenitate, aproape periculoasă într-un loc ca acela. În curte, în timpul orei de soare, ceilalți deținuți îl priveau pe furiș, încercând să înțeleagă. Bătrânul a înnebunit? A murmurat Bogdan într-o zi, văzându-l pe Ionel așezat pe jos cu ochii închiși. Sau a văzut ceva ce noi nu am văzut, a spus Alexandru pe un ton jos, ca și cum ar purta secrete. Era în Ionel o pace care nu se explica. Își petrecea zilele măturând podeaua coridorului, organizând cărțile pe mica bibliotecă a capelei, împărțindu-și bucata de pâine cu cei mai tineri, ca și cum nu ar mai trăi după regulile acelui loc, ca și cum ar auzi o altă voce. Și apoi, într-o după-amiază, un gardian s-a apropiat cu o clipboard. Ionel Stancu, vizită de avocat. Numele i-a făcut inima lui Ionel să se oprească pentru o clipă. S-a ridicat încet, încercând să-și controleze respirația. Era asta? Să fie acum? A fost escortat prin coridoarele pe care le cunoștea pe de rost, pereți zgâriați, podea neregulată, miros de metal și transpirație. Dar în acea zi, coridoarele păreau mai largi. Sau poate el era mai mic, mai ușor. Ca cineva care merge spre ceva inevitabil. A intrat în mica sală de vizite cu mâinile încrucișate în față. Lumina fluorescentă bâzâia ca întotdeauna. Scaunele erau incomode. Masa de lemn era zgâriată de sute de nume. Dar totul a dispărut când l-a văzut pe bărbatul în picioare, așteptându-l. Era acolo, nu cu aceleași haine simple din celulă. Acum purta un costum elegant, gri închis, bine ajustat pe corp. Cravata era discretă, pantofii curați, părul scurt, barba tunsă. Un avocat obișnuit în ochii lumii.
Dar Ionel l-a recunoscut din prima clipă când s-a uitat la el. Nu după haine, nici după voce, după ochi. Aceiași ochi care au trecut prin barele de fier și l-au atins cu adevărul. Domnule Stancu, a spus bărbatul cu un zâmbet ușor, întinzând mâna. Sunt Jesse din Nazaret, noul dumneavoastră avocat. Ionel nu și-a mișcat mâna. Buzele îi tremurau. Jesse. Bărbatul a dat din cap, ca și cum ar confirma ceva mai mare decât un nume. Am fost desemnat pentru cazul dumneavoastră. Am venit să ajut. Ionel s-a așezat încet. Lacrimile deja curgeau. A încercat să vorbească, dar vocea nu i-a ieșit, așa că doar a închis ochii și a dat din cap. Știam, a șoptit. Știam că te vei întoarce. Jesse a deschis o mapă de piele și a început să scoată documente, decupaje, copii, date, totul organizat milimetric, dar vorba lui era senină, fără grabă, ca și cum știa că nu trebuie să se grăbească pentru că timpul este de partea lui. Am citit toate înregistrările, a spus, și sunt greșeli în fiecare parte a procesului. Videoclipul de la brutărie, orele, martorul, judecătorul, întreaga acuzație a fost construită pentru a nu fi pusă la îndoială. Dar am venit să pun la îndoială totul. Ionel îl asculta în tăcere. Uneori încă se uita în ochii lui ca și cum ar confirma în tăcere o prezență sacră. Cum ai obținut toate astea? A întrebat încet. Jesse a zâmbit cu blândețe. Cineva foarte interesat de justiție a plătit pentru tot. Nu trebuie să te îngrijorezi de costuri. Trebuie doar să-mi spui adevărul, de la început până la sfârșit. Și Ionel a povestit. A vorbit despre dimineața zilei de 18. Din cărucior de la fata care a primit felia de pepene, de momentul în care Andrei a ieșit din brutărie cu telefonul în mână. A vorbit despre confuzie, acuzații, poliție, despre rucsac, despre bani. Jesse asculta fără să întrerupă. Își nota cu un pix cu cerneală albastru închis, linii clare, scris ferm. La un moment dat, a ridicat privirea. Judecătorul care te-a condamnat este unchiul singurei martore a acuzării. Asta în sine anulează procesul. Dar e mai mult. Mult mai mult. Și o să-ți arăt. Credeți în mine? A întrebat Ionel, aproape ca un copil. Jesse a închis dosarul și s-a aplecat ușor, sprijinindu-și brațele pe masă. Nu doar că cred. Știu. Ionel și-a dus mâinile la față și a plâns. Nu era un plâns de disperare, ci de ușurare absolută. Ca și cum cineva ar fi găsit ieșirea dintr-un loc de unde nimeni nu iese vreodată. Pentru prima dată în luni de zile a simțit ceva diferit. Greutatea nedreptății începea să se miște, și nu prin mâinile legii, ci prin mâinile unui avocat care vorbea ca un om, dar purta o altă autoritate. Înainte să plece, Jesse a lăsat o mică foaie de hârtie împăturită pe masă. Dacă zilele sunt grele, citește asta. Ce e? Doar un memento. Ionel a desfăcut hârtia doar când s-a întors în celulă. Ceilalți deținuți l-au privit ciudat. Nu-l mai văzuseră zâmbind așa. Caligrafia era clară, familiară. Doar 3 rânduri. Adevărul e viu, justiția e în mișcare. Nu ești singur. Semnat J.N. și în acea noapte, întins pe patul său rece, Ionel a dormit pentru prima dată fără frică. Războiul pentru adevăr începuse și Iisus Hristos, sub numele de Jesse din Nazaret, era la comandă. În timp ce Ionel rămânea închis în celula sa, fără să știe că fiecare dimineață nouă îl apropia de sfârșitul închisorii sale, Jesse din Nazaret traversa orașul ca un om invizibil, dar implacabil. Coridoarele tribunalului sectorului 4, arhivele uitate din subsolurile Ministerului Justiției, camerele de supraveghere ale magazinelor din apropierea brutăriei, nimic nu era în afara razei sale de acțiune. Dar ce surprindea cel mai mult nu era ce făcea Jesse, ci cum făcea. Avocații obișnuiți negociază. El dezvăluia. Juriștii încearcă să convingă. El demasca. În timp ce adevărul era, pentru mulți, o strategie, pentru el era destin. Inevitabil, imediat. Prima țintă a fost videoclipul de supraveghere al brutăriei, folosit în procesul original ca dovadă irefutabilă. Jesse a cerut acces la înregistrarea completă, nu la fragmentul editat folosit în tribunal. Răspunsul inițial a fost evaziv,
dar a reapărut la fața locului câteva zile mai târziu, cu un ordin judecătoresc semnat de o judecătoare cunoscută pentru integritatea sa, cerând eliberarea întregului material, fără tăieturi. Când în sfârșit a obținut videoclipul brut, l-a dus la o echipă de specialiști în audit digital. În câteva ore, adevărul a ieșit la iveală. Cadre duplicate, tăieturi mascate, ore nealiniate, sunet eliminat intenționat. Mai mult decât o eroare tehnică, manipulare deliberată. Era prima fisură în zid. Apoi, Jesse a verificat înregistrările telefonice din ziua presupusei infracțiuni. Raportul a arătat că Andrei Călinescu a sunat la poliție la 9:47 dimineața. Dar, conform videoclipului și mărturiei date în tribunal, denunțul a fost făcut după furt, care a avut loc la 9:58, cu 11 minute înainte. Cum poate cineva să denunțe o infracțiune înainte să se întâmple? A întrebat Jesse într-un e-mail trimis oficial către procuratură, împreună cu anexele analizei. Niciun răspuns. În culise, numele lui Jesse a început să circule cu tensiune. Cine e avocatul ăsta? Întrebau. De unde a apărut? Cine finanțează toată treaba asta? Nu avea asistent. Nu participa la interviuri. Refuza cafelele cu colegii. Nu mergea la evenimente juridice. Apărea doar în tribunale, biblioteci sau arhive. Și când vorbea, nu ridica vocea. Nu cita jurisprudența ca pe un spectacol. Doar arăta ce nimeni nu putea să conteste. La sediul baroului, un analist a comentat cu teamă: ce urmează să facă Jesse e să înfrunte o structură de 20 de ani de corupție. Nu o să reușească, m-a spus altul. Problema e că el nu se comportă ca și cum ar trebui să reușească. Se comportă ca și cum ar fi câștigat deja și doar așteaptă ca ceilalți să realizeze asta. De cealaltă parte a orașului, Ionel începea să observe mișcarea. Gardienii îl tratau cu mai multă precauție. O asistentă socială a apărut cu documente pentru a-i actualiza datele, întrebându-l dacă ar avea unde să meargă în cazul în care ar fi eliberat. În capela închisorii, capelanul a spus într-o duminică: cineva de afară mută munții pentru tine, Ionel. El a răspuns doar cu o înclinare a capului și un zâmbet. În adâncul sufletului știa că nu era vorba de cineva. Era el. Într-o dimineață, un plic fără expeditor a fost livrat în timpul apelului din curte. Înăuntru, o foaie împăturită în patru cu o caligrafie fermă. Minciuna este expusă, tăcerea va fi spartă, adevărul are acum o voce. Dedesubt, doar inițialele. Jetu N. Ionel a păstrat hârtia între paginile Bibliei lui Alexandru, care îi împrumuta cartea ori de câte ori dorea. Știa că acea hârtie valora mai mult decât aurul. Săptămâna următoare, Jesse a solicitat extrasul de cont al lui Andrei Călinescu. Printr-o cerere formală, cu un ordin obținut de la Curtea de Apel București, a obținut acces la un depozit realizat cu 2 săptămâni înainte de presupusa crimă, 20.000 de lei, făcut în numerar, în bani lichizi. Aceeași sumă găsită în rucsacul lui Ionel. Aceeași numerotare a bancnotelor parțial, urmărită de o bancă care deja identificase pachetul ca parte a unui lot destinat unei firme de securitate privată. Coincidență angajată de un prieten apropiat al judecătorului. Totul începea să iasă la suprafață, dar cu cât adevărul ieșea mai mult la lumină, cu atât rezistența se intensifica. Au început să apară apeluri anonime. Unul dintre ele, înregistrat: avocatule, oprește-te din săpat. Groapa pe care o deschizi te poate înghiți. Altul, mai direct: ai idee pe cine provoci? Dar Jesse continua, neclintit. Într-o după-amiază ploioasă, ieșind din tribunal, a găsit un plic gros sub ștergătorul mașinii sale. Înăuntru, 25.000 de lei în bancnote noi. Fără bilet, fără instrucțiuni. În dimineața următoare, Jesse a apărut la sediul baroului și a predat plicul la casieria de asistență juridică, împreună cu o notă. Pentru a ajuta pe cei care nu au pe cine să-i apere. A semnat doar cu inițialele și a plecat. Între timp, procuratura nu mai putea să se prefacă că nimic nu se întâmplă. Numele judecătorului Victor Călinescu a apărut în documente vechi, care acum erau revizuite. Procese prea rapide, sentințe similare, întotdeauna favorizând aceleași nume de familie, și în centrul multora dintre aceste cazuri,
prezența intermitentă a lui Andrei. Castelul începea să se prăbușească. Ionel, omul pe care toți l-au uitat, era firul liber prin care toată minciuna se destrăma. Dar nimeni nu știa încă că adevărata furtună era pe cale să vină. Data revizuirii procesului a fost stabilită. Judecătoare desemnată. Elena Ionescu, cunoscută pentru integritatea sa. Sistemul tremura. Și de cealaltă parte, în invizibil, Iisus Hristos, operând sub numele de Jesse din Nazaret, se pregătea să deschidă o celulă și să dărâme un tron, totul cu aceeași mână. Cerul Bucureștiului s-a trezit acoperit de o ceață palidă. Nu era soare, doar o lumină difuză, ca și cum timpul însuși și-ar fi ținut respirația. În interiorul tribunalului de apel o liniște ciudată plutea pe coridoare. Era o luni ca oricare alta, cel puțin în aparență. Dar agenții de securitate erau mai atenți. Presa se aduna în puncte discrete. Stagiarii șușoteau în jurul dosarelor, iar chiar și cei mai vechi angajați, obișnuiți cu repetiția plictisitoare a justiției cotidiene, păreau în alertă. Pentru că ceva neobișnuit era pe cale să se întâmple. În sala 4B, fiecare scaun a fost ocupat înainte de ora 9. Jurnaliști, studenți la drept, avocați curioși și observatori ai ONG-ului care urmărea cazuri de eroare judiciară s-au așezat în liniște, ca și cum s-ar apropia de un altar sau de un proces final. În centrul sălii, două figuri contrastau. Pe de o parte acuzarea, cu teancul său de hârtii, fețe tensionate, cravate prea strânse. Pe de altă parte, Jesse din Nazaret, singur, în picioare cu un dosar subțire în mâini. Purta un costum bleu marin, fără accesorii, fără ostentație, privirea fermă, dar liniștită. Postura celui care nu luptă pentru victorie, ci doar dezvăluie ceea ce a fost întotdeauna adevărat. Și în colț, fiind condus de doi ofițeri discreți, Ionel Stancu a intrat în liniște, încătușat, slab, mai aplecat decât cu câteva luni în urmă. Uniforma portocalie părea o povară, dar ochii săi purtau demnitatea celui care a văzut invizibilul și a supraviețuit. Când s-a așezat, a privit discret în jur. Și atunci l-a văzut pe Jesse. Jesse nu a zâmbit, dar a înclinat ușor capul. Și asta a fost suficient. La 9:01, ușa laterală s-a deschis. Toți s-au ridicat. A intrat judecătoarea Elena Ionescu. Era cunoscută ca incoruptibilă, riguroasă și, de mulți, temută. O femeie care cunoștea legea nu ca pe un instrument de control, ci ca pe o armă de apărare a celor fără voce. Părul său cărunt era prins într-un coc, ochelarii îi stăteau pe vârful nasului. Avea o prezență care reducea la tăcere orice îndrăzneală. Această curte a fost convocată pentru a reevalua condamnarea domnului Ionel Stancu, a anunțat. Pe baza noilor dovezi prezentate de apărare, vom începe acum. Acuzarea a vorbit prima. A încercat să mențină controlul narațiunii. Onorată instanță, procesul original a fost solid, era video, martori de încredere, bani confiscați, lanțul de dovezi este intact. Judecătorul anterior a acționat pe baza faptelor, dar discursul șovăia. Hârtia tremura în mâinile procurorului. Judecătoarea l-a ascultat cu răbdare, fără să întrerupă. La final, doar a notat ceva într-un caiet cu copertă neagră. Apărarea, a spus ea uitându-se la Jesse. Aveți cuvântul. El s-a ridicat încet, fără grabă. Nu folosea PowerPoint, nici ecrane. Doar un dosar și fermitatea celui care poartă lumina. Onorată instanță, a început. Procesul împotriva lui Ionel Stancu nu a fost solid. A fost construit. Cuvântul a reverberat ca un clopot în pieptul sălii. Jesse a prezentat apoi, unul câte unul, elementele dezvăluite în ultimele 2 luni. Videoclipul editat, proba tehnică, analiza criminalistică, ora apelului la poliție, făcut înainte de presupusa crimă, depozitul bancar făcut către Andrei cu câteva zile înainte de incident, relația directă între judecătorul sentinței anterioare și martorul cheie, fiecare probă, o fisură, fiecare document, o lovitură în structura minciunii. Judecătoarea privea totul fără să-și schimbe expresia, dar tăcerea din sală spunea mai mult decât orice cuvânt. Aerul devenea mai dens, respirația oamenilor mai reținută. Rândurile de public se aplecau ușor, de parcă greutatea adevărului cădea asupra tuturor.
Și atunci Jesse a rostit numele pe care toți îl știau, dar nimeni nu îndrăznea să-l pronunțe. Conducerea acestui proces a fost determinată, manipulată și sigilată de judecătorul Victor Călinescu, unchiul denunțătorului. Murmurul a fost inevitabil. Judecătoarea a ridicat mâna. Liniște în sală, Jesse a continuat. Acuzatul a fost condamnat fără șansă de apărare. Procuratura nu a solicitat expertiză. Avocatul din oficiu nici măcar nu a pus la îndoială relația de familie. Tribunalul a acceptat ca adevăr o înscenare orchestrată de putere și vanitate. A deschis apoi ultima foaie și, în final, onorată instanță, aduc o înregistrare. A înmânat asistentei tribunalului un mic pendrive. Audioul a umplut sala. Era vocea lui Andrei Călinescu, înregistrată, încrezătoare, insolentă. Dacă cineva investighează, unchiul meu rezolvă. Bătrânul va putrezi acolo. Cine va asculta un vânzător de fructe din Ferentari? Tăcerea care a urmat a fost absolută. Judecătoarea a închis ochii pentru o secundă. Apoi a deschis dosarul din fața ei. A răsfoit pentru momente care păreau eterne. Și apoi, cu o voce fermă, a declarat: această instanță, în fața faptelor irefutabile prezentate, anulează integral condamnarea lui Ionel Stancu. Acuzatul este nevinovat și va fi eliberat imediat. Sunetul care a urmat nu a fost de aplauze, a fost sunetul de ușurare. Unii au plâns, alții doar și-au plecat capul, dar toți știau. Tocmai au fost martorii unei justiții adevărate, nu cea din cărți, ci cea din cer. Judecătoarea nu s-a oprit aici. Acest tribunal recomandă de asemenea deschiderea unui proces împotriva fostului judecător Victor Călinescu și a nepotului său, Andrei Călinescu, pentru obstrucție fals în declarații, mărturie mincinoasă și asociere criminală. Când numele judecătorului căzut a răsunat, toți au realizat, tronul fusese răsturnat. Jesse doar și-a închis dosarul. S-a uitat la Ionel și a zâmbit. De data asta, zâmbind complet și profund. Și Ionel plângea, nu de durere, ci de răscumpărare. La ieșirea din tribunal, orașul părea altul. Cerul rămânea gri. Dar era ceva nou în aer, ca și cum cineva invizibil ar fi tras adânc aer în piept. Și justiția, pentru prima dată după mult timp, ar fi revenit să umble pe străzile Bucureștiului. 34 de zile după redeschiderea procesului, porțile penitenciarului Ținutului 3 s-au deschis pentru Ionel Stancu pentru ultima dată. Nu a fost nicio ceremonie, nici o mulțime, nici o pancartă cu numele său, doar scârțâitul fierului, sunetul încuietorilor eliberând rotația și tăcerea grea a lumii care îl aștepta afară, la fel de indiferentă ca în ziua în care l-a văzut plecând. Ionel a traversat poarta cu pași precauți. Purta aceleași haine cu care fusese arestat, o cămașă deschisă la culoare, pantaloni simpli, pantofi uzați, acum mai largi, pentru că slăbise mai mult decât era suportabil. În mâini o pungă de plastic cu ce mai rămăsese, o periuță de dinți, o Biblie mototolită, hainele portocalii de închisoare împăturite cu grijă și, în fund, fotografia Mariei, intactă, protejată zilnic cu reverență. Cerul era senin în acea după-amiază. O briză ușoară mișca copacii în depărtare și pentru prima dată în aproape un an, Ionel a respirat aerul liber, fără vină, fără frică, fără uniforme în jur. Și atunci l-a văzut. Jesse era sprijinit de o mașină gri discretă, cu 4 uși. Purta un sacou deschis la culoare, fără cravată, și ținea mâinile în buzunare. Avea liniștea celui care știa deja finalul înainte ca povestea să înceapă. Când ochii lui Ionel i-au întâlnit pe ai lui, bătrânul nu a ezitat. A lăsat punga pe jos și a mers cu brațele deschise, pieptul strâns și ochii deja plini. Jesse l-a îmbrățișat strâns, cu grijă, ca cineva care primește pe cineva înapoi în lume. "Mulțumesc," a spus Ionel cu vocea întreruptă. "Mi-ați salvat viața." Dar Jesse a răspuns calm. "Nu, Ionel. Eu doar am restaurat ceea ce a fost întotdeauna al tău." În mașină, orașul părea altul. Străzile, autobuzele, vechile tramvaie cu zgomotele lor metalice, toate aveau un sunet nou. Zgomotul libertății. Ionel și-a sprijinit capul de geamul ferestrei și a observat oamenii grăbiți, vânzătorii de la colțuri,
mamele împingând cărucioare de copii. El însuși părea o pictură veche pe care cineva a scos-o din pivniță și a pus-o înapoi la lumină. Totul durea. Corpul, simțurile, memoria. Dar pentru prima dată după mult timp nu simțea frică de a trăi. Pe drum Jesse a vorbit cu simplitate. Judecătorul Victor Călinescu a fost îndepărtat din magistratură. Răspunde pentru obstrucționarea justiției, favorizare ilicită și abuz de autoritate. Și Andrei? A întrebat Ionel fără furie, doar cu o rană care încă pulsa. A mărturisit, a acceptat un acord, va ispăși o pedeapsă. Nu va fi lungă, dar va fi suficientă pentru a simți ce ai simțit tu. Ionel a aprobat în tăcere. Nu era triumf în expresia lui, doar oboseală și ceva mai greu de numit, milă. Răzbunarea nu mă vindecă, a murmurat. Doar adevărul. Mașina a intrat în cartierul Ferentari puțin înainte de ora 4 după amiază. Era același cartier, dar pentru Ionel totul părea să se fi micșorat. Trotuarele, clădirile, copacii, ca și cum timpul ar fi îmbătrânit lumea împreună cu el. Clădirea unde locuia era încă în picioare, prost vopsită, cu pete pe pereți și haine atârnate pe balcoane. Numele Stancu era încă scris pe cutia poștală, cu bandă adezivă decolorată. Cum? A început el. Cum e totul la fel? Jesse a parcat cu calm. Proprietara ta nu te-a dat afară niciodată. A spus că un om ca tine nu poate fi tratat ca un hoț. A așteptat. Chiar și cu chiria restantă, a spus că un cămin valorează mai mult decât banii. Ionel a început să plângă din nou. Silențios, fără gest dramatic, doar lacrimi care curgeau în timp ce privea ușa clădirii, ca cineva care regăsește un mormânt care a devenit miracol. Înainte de a ieși din mașină, Jesse i-a înmânat un plic. Un cadou. Nu pot accepta bani. Nu sunt bani. Citește. Ionel a deschis plicul cu degete tremurânde. Înăuntru era o scrisoare scrisă de mână. Semnătura de la final. Armando, proprietarul brutăriei. Ionel, iartă-mă. Am crezut în ceea ce nu am văzut, în ceea ce nu am simțit, în ceea ce nu se potrivea cu omul care ai fost mereu. Lașitatea mea a costat aproape un an din viața ta. Aici este un cec de 1000 de lei, nu ca plată, ci ca gest. Dacă accepți, aș vrea să mă întâlnesc cu tine și să-ți cer iertare. Privindu-te în ochi, Ionel a strâns hârtia la piept. El era prietenul meu. Încă poate fi, mi-a spus Jesse. A urcat împreună scările. Apartamentul era așa cum îl lăsase, oalele încă în scurgător, pătura împăturită pe canapea, lumina trecând prin perdeaua subțire a ferestrei din sufragerie. Și acolo, pe noptieră, rama cu Maria. Ionel a mers spre ea ca și cum ar merge spre o relicvă. A trecut degetele pe suprafața sticlei. A zâmbit. M-am întors, Maria. S-a așezat încet în fotoliul vechi și a respirat adânc. Pentru prima dată, aerul nu părea să apese pe plămâni. Jesse a rămas în picioare, lângă ușă. Și acum? A întrebat Ionel. Ce fac? Avocatul a zâmbit. Acum trăiești. Doar atât? Asta e tot. Și apoi a adăugat cu ochii fixați pe ai lui. Dar în curând vei ști de ce a trebuit să treci prin toate astea. Ionel a încruntat sprâncenele, dar Jesse deja se îndrepta spre ieșire. Jesse. Omul s-a întors cu mâna pe clanță. Lumina ferestrei îl atingea din spate. Cine ești tu? Cu adevărat, Jesse a zâmbit. Un zâmbet fără vanitate, fără artificiu, un zâmbet etern. Un avocat. De unde? Dintr-un loc unde dreptatea nu eșuează niciodată. Și a ieșit. Ionel nu s-a ridicat, doar a rămas acolo, respirând, simțind pământul sub picioare, simțind lumea din nou, inima bătând, durerea atenuată și certitudinea inexplicabilă, dar fermă, că acel om nu era doar un avocat. Era cineva care merge printre cei vii, dar poartă cerul în ochi. 3 ani trecuseră de când Ionel Stancu ieșise din închisoare cu capul sus, cu picioarele încă tremurânde, dar cu inima plină de un adevăr pe care nimeni nu îl putea lua. Iisus Hristos îl auzise și venise. De atunci timpul nu s-a vindecat de la sine. A fost nevoie să o ia de la capăt. A fost nevoie să reînvețe lumea. În primele luni, Ionel se trezea încă pe întuneric, ca în zilele de închisoare, așteptând grații care nu veneau.
ținea patul făcut, cafeaua pregătită cu exactitate și rugăciunea șoptită în fața fotografiei Mariei. Ea rămânea acolo, nemișcată în rama ei, dar acum părea să zâmbească cu mai multă dulceață, ca și cum ar fi știut că totul mergea unde trebuia. Cartierul Ferentari l-a primit cu strânie la început. Oamenii priveau pe furiș fără să știe dacă ar trebui să se apropie. Dar timpul și adevărul au un limbaj propriu și prezența lui Ionel, tăcută, blândă, constantă, a început să reaprindă încrederea. Curând, saluturile au revenit, apoi invitațiile la cafea, apoi poveștile. Oamenii voiau să povestească, voiau să fie ascultați. A fost atunci când plicul albastru a sosit, lăsat sub ușa lui fără expeditor. Înăuntru, scheme de plan arhitectural, contracte gata, termeni de donație semnați și o copertă cu numele scris cu litere simple. Clinica Speranței, justiție gratuită pentru cei uitați, Ionel a citit, nevenindu-i să creadă. Pe ultima pagină, o scrisoare. Acesta este un loc pentru cei care nu au voce, pentru cei care nu au nume de familie, nici bani, nici influență, pentru cei care suferă în tăcere și pentru cei care, ca tine, au supraviețuit pentru a depune mărturie. Aș vrea să conduci, nu cu autoritate, ci cu compasiune. Justiția are nevoie de o față umană. Și tu deja o ai. J.N. Ionel ținea hârtia cu mâinile tremurând de minute în șir. Apoi privi pe fereastră spre cerul acoperit și șopti. Doamne, de ce eu? Dar deja știa răspunsul. Pentru că doar cine a fost îngropat pe nedrept poate ajuta să dezgroape pe alții. Câteva luni mai târziu, într-o clădire veche adaptată din cartierul Rahova, Clinica Speranței și-a deschis porțile. Nu era publicitate, nu era sponsorizare, doar un banner pictat manual atârnat deasupra intrării. Ajutor pentru cei pe care nimeni nu-i mai aude. Și în spatele recepției, cu același zâmbet obosit, acum plin de serenitate, Ionel Stancu. Cămașă curată, ochi atenți și un ibric de cafea mereu pregătit. Vestea s-a răspândit rapid printre cartierele periferice ale Bucureștiului. Lucrători informali, mame singure, bătrâni evacuați pe nedrept, tineri acuzați din greșeală. Oameni uitați de sisteme care pretind că funcționează. Toți veneau acolo. Era ceva la clinică ce nu putea fi explicat. Avocați voluntari au început să apară, unul câte unul, fără să știe exact de ce. Ceva de aici mă atrage, a spus o tânără juristă. Aici. Simt că profesia mea are sens, a mărturisit altul, și în scurt timp, clinica a devenit mai mult decât un loc. A devenit un refugiu. Ionel nu vorbea niciodată despre el. Când cineva îl întreba de ce a fondat acel spațiu, el doar zâmbea și spunea, pentru că cineva a crezut în mine, când nimeni altcineva nu a făcut-o. Dar era un detaliu pe care toți îl observau, chiar dacă nu comentau. Lucrurile inexplicabile se întâmplau acolo frecvent. Un document pierdut reapărea. Un judecător sever, dintr-o dată, devenea receptiv. Un martor dispărut de luni de zile apărea spontan. Un recurs improbabil era acceptat. Și de fiecare dată, avocații clinicii se uitau unii la alții și spuneau aproape în șoaptă, cum a fost posibil? Ionel doar privea spre un punct specific pe peretele recepției. Acolo era o ramă simplă, din lemn brut, cu o foaie scrisă de mână, deja îngălbenită, protejată de un geam subțire. Textul era scurt. M-ai chemat și am venit. Folosește ce ai trăit pentru a elibera pe alții. Voi fi cu tine. Iisus Hristos. Și de desubt, lipit cu bandă adezivă deja decolorată, un card de vizită cu un nume imprimat în litere sobre, Jesse din Nazaret, avocatură și drept restaurativ. Nimeni nu a găsit vreodată înregistrări ale acestui nume nicăieri, nici la barou, nici în sistemele de notariat, nici în arhivele tribunalului. Era ca și cum nu ar fi existat niciodată. Dar Ionel știa. Și uneori, când clinica se închidea și rămânea singur, trecea degetele peste geamul ramei, cu aceeași reverență cu care atingea fotografia Mariei cu ani în urmă. Și spunea, încet, încă îmi amintesc vocea ta. Într-o după-amiază, o tânără mamă cu 3 copii mici a intrat în clinică. Fusese evacuată fără avertisment, locuia într-un adăpost și își pierdea custodia copiilor.
S-a așezat în fața lui Ionel cu mâinile strânse în poală, ochii adânciți de oboseală. Domnule, credeți că Dumnezeu încă îi pasă de oameni ca mine? Ionel a privit-o cu calmul celui care a văzut fundul prăpastiei și s-a întors. S-a ridicat încet, a luat rama de pe perete și a pus-o în fața femeii. Eu sunt dovada că lui îi pasă și că atunci când nimeni altcineva nu vine, el însuși vine. Femeia a început să plângă, nu de disperare, ci de ușurare. Afară vântul a suflat pentru prima dată după o zi sufocantă și pentru o clipă o briză a traversat clinica ca o șoaptă. Nimeni nu a văzut pe nimeni intrând, dar Ionel, cu ochii închiși, a știut. El era acolo, așa cum a fost întotdeauna.